Ce impresie s-a făcut? Super proastă. Să le văd 10 minute, nici așa nu admiteam, dar o oră jumate. Și m-am enervat un pic mai mult. Vă povestesc mai târziu care e faza cu rental-ul, cu luat la reprezentanță, direct. Boss, ia uite! Am ajuns din nou în aeroport cu ai mei de data asta. Chiar sunt curios cum li se va părea toată experiența. Mă duc acum și întreb. Prima dată cu avionul în aproape 50 de ani și 17 pentru Maria. Ce ziceai că nu-ți place aici? Pentru că mă grămadă, fiecare unde nimerește, nu ajunge mai repede. Hai că mă foc deja. Cum ți se pare acum? O să fiu un pic panică de la început, dar nu rău, adică o să am așa o mică anxietate. Crede-mă că e ca într-un autobuz. Da, dar din așa, experiența fiind prima dată, sunt cam roșie, se vede. So yeah, we decided to talk just in English just to confuse our parents. Hello, yeah? Yeah, we are somewhere like standing. You are coming. Okay. Sunt foarte fericită Da? că vorbești în engleză. Sunt mare fan al emisiunii Dezastre în aer, plac avioanele, nu e frică deloc. Cât de mari sunt ferestrele? Ia zi, în avion, în general e cam răcoare? Ia zi, asta de la ce companie e după design? Traseul de întoarcere este complet diferit de traseul de intrare, nu? Îți spusei că suntem aproape de Autoan Avion. Ce țară mergi tu acum? Croatia. Bravo. Cum zic croații la țara lor acolo? Hârvatska. Știi, mă? Am fost acum la poartă și am văzut că zborul care trebuia să plece la 2:30 are întârziere, e delayed și o să plece la ora 4. Ce impresie s-a făcut? Super proastă. Să le văd 10 minute, nici așa nu admiteam, dar o oră jumate nu credeam să plece avioanele cu întârziere. Să-mi dea bani, că nu mai prind cursate acolo lângă Zadar. Vreau să ajung unde trebuie fără să aștept. Ce mai întâmplă, boss? O oră jumate și stai că nu pleca. Și și pe aeroport. Este de cumpărat în Croația. Așa chinion niciodată l-am avut. Și fix acum la primul lor zbor. În sfârșit, la ora cât e? 3:55, cam 3:55. 54, mai zic. Sunt bine aici? 54, Ce crezi? exact. Păi e aici. Maria, scăparăm de copilul ăla care chițărea, copilul care plângea, era între noi. E drag la hoț. Mi-a plăcut. A mers bine. Un pic obosită, dar în rest ok. Am ajuns în Zadar după un zbor cu întârziere de vreo o oră jumate. O oră jumate. Și acum trebuie să vedem cu închirierea de mașină cum rezolvăm. Ești aici în față la birourile de închiriere de mașini și m-am enervat un pic mai mult. Bine, greșeala mea că nu m-am informat. Aici nu merge să plătești cu card de debit, cum are toată lumea. Îți trebuie neapărat card de credit și ei să-ți blocheze gen suma aia, damage waiver, de pe card. În Maroc, în Iordania, n-am avut nicio treabă. Am mers cu card normal, card de debit. Aici nu merge. Și am fost la aproape toate firmele astea de aici. Una singură a vrut să ne lase și fără card, dar erau prețuri enorme, adică de 3 ori mai scump decât la celelalte companii și trebuia să lăsăm bani cash. Deși tu nu mai rămâi cu niciun leu, îl bagi și iei banii în avans de la bancă și îi dai tu după aia. Exact. Da, deci în sfârșit ne-am hotărât să plătim în plus Dan. Livable. Vă povestesc mai târziu care e faza cu rental-ul. Cu băieții de aici de la Sixt au fost foarte de treabă și au făcut cumva ca să putem lua până la urmă mașină. Într-adevăr să plătim dublu, să plătim încă 80 de euro și ne rețin doar 400 de euro de pe card pentru amenzi sau taxe de parcare și mă lasă și pe mine să conduc chiar dacă asta ar fi însemnat în mod normal o taxă în plus. Ceea ce e super bine. Vi s-a părut un start bun? Cel mai bun start posibil. Ni s-a dat de ales între Hyundai i20 și Renault Clio. Și ghiși ce-am ales? Opel Corsa. Vezi? Numai mașini de Harrier. Uite-te, Maria. Mașina ta 409 HL.
luate de la reprezentanță, direct, din oraș. E nouă, ești nebun, alea erau numai vrăjeli, Dacia, Sandero și... Uite, acum știu și o să-mi fac card de credit strict ca să am pentru față de-astea. În sfârșit am luat mașina după cât e ceasul, e 8 și trebuia să ajungem aici la cât? Ia vezi, are lane assist. Boss, ia uite. Ce fac? Își ține banda singură. Zi puțin, e Zadar sau e Zadar? Cred că Zadar. Zic că asta zici că e strada Sforii din Brașov. Nu ți se pare? Un pic. Dacă ne uităm în sus... Da, dar avem aer condiționat. Wow! Ce tare se vede! Moș! Uite! Foarte nice, extrem de nice. Și acum ieșim într-o altă străduță. Îmi amintește puțin de Italia, adică a fost parte din Italia până la al doilea război mondial, dar mi amintește un pic și de Maroc, cu străduțele astea înguste. Terase, dar nu sunt terase, sunt gen Trattoria. localuri. Da, trattoria italiana. Sì. Something like that. Deci ți pare că nu e ok, că aici nu e parapet. Casca bolobanul. Uite, avem și Cam câți metri zici că are? 3 Bă, dar cât metri. e de limpede, fie. Da, așa e Marea Mediterană. Pe bune? Ce limpede? Doamne ajută! La cea neagră. La cea neagră e o strădanie. De ce te aduci? Că mă dor mâine! Tu dai seama că toată greutatea corpului stă în mâini? Asta e foarte grea, că n-are asperități. Gata, renunț. Da, e foarte greu, dacă... Da. Deci, din cât de puțin poți să faci un teren de sport. Niște frânghii și o bară, bam. Să mai vedem ce mai este aici. Nu se poate. Am ajuns la o fundătură. Credeam că putem coborî. Aia e. Ne întoarcem. Aceasta din spatele meu este The Land Gate, adică poarta de pe uscat. Mai există și The Watergate, cred? Teleenciclopedia cu Dan Stroie continuă. Îți place aici la New York? Da, la New York. Ia, să vedem reacția. Și nenea doar asta vede. Coace castane. Doar asta? Da. Castane sunt și până la lui. Da, dar nu, sunt un soi special. Da, am mâncat când am fost la... Eu nu am mâncat așa ceva. Cum se cheamă acolo, la Severin, mai la Herculana. Unde te cure? 24. 24 de cure? Am auzit muzică din depărtare și am venit aici și e un club, ceva în aer liber, dar nu-i nimeni, adică e... uite că mai vin oameni. Da, îți dai seama cum e aici în weekend? E frumos, că e cu copaci. Ăsta a fost vlogul de azi, mersi mult că te-ai uitat până la final și în caz că vrei să fii la curent cu locurile pe unde mai călătoresc, dă-mi un follow pe Instagram și TikTok și subscribe aici pe YouTube.